A treia zi a excursiei noastre în Maramureș a început dis de dimineață în stația căilor ferate forestiere Vișeul de Sus, de unde am luat vestita mocăniță maramureșeană cu care am călătorit pe Valea Vaserului până în stația Paltin, punctul final al călătoriei pentru turiști. Ne compostează colegă mea dincolo. Bună ziua și bine ați venit în mocănița de pe Valea Vaserului. Băuturi calde, cafea, ciocolată caldă sau ceai, băuturi răcoritoare, gama Coca-Cola, Fanta, Fuse, Sprite, apă, mată, apă minerală și băuturile alcoolice sunt contra cost pentru toată lumea, de nu intră în pachetul dumneavoastră și avem țica finală și bere. În stația finală Paltin, după cum v-am spus, vom staționa o oră și jumătate. Acolo, în partea dreaptă, în momentul în care ajungem, avem un mic muzeu amenajat cu istoria Văii Vaserului și a locomotivelor, unde intrarea, bineînțeles, că este liberă. Vă spun mai multe detalii. Dacă nu vă doresc călătorie plăcută. Mulțumim! Numită adesea Mocănița de pe Valea Vaserului, calea ferată forestieră din Vișeul de Sus, situată în nordul României la granița cu Ucraina, reprezintă o bogăție atât din punct de vedere tehnic cât și cultural. Pe traseul căii ferate forestiere circulă până astăzi pe lângă locomotive diesel și locomotive cu aburi alimentate cu lemn. Prin acest lucru, CFF Vișeul de Sus devine cunoscută în lume ca fiind unica cale ferată forestieră activă pe care mai circulă locomotive cu aburi. Calea ferată îngustă, ecartament de 76 de centimetri, trece printr-o vale de o sălbăticie fermecătoare de-a lungul râului Vaser, traversând poduri și spre delin tuneluri. Străbate o zonă împădurită enormă, unde nu există căi de acces și așezări omenești, iar animalele sălbatice sunt la ele acasă. Exploatarea resurselor de lemn de pe Valea Vaserului a început în secolul al XVIII-lea sub dominația austro-ungară. Coloniștii vorbitori de limba germană au pătruns primii în pădurile virgine ale Văii Vaserului și cu ajutorul plutăritului au adus lemnul tăiat la gaterele de la Vișeul de Sus. În anul 1932 s-a început construcția la calea ferată forestieră, care în comparație cu plutăritul însemna un enorm progres tehnic. Căile ferate forestiere s-au răspândit în acea vreme în toată Europa și în special în zona carpatică. Principiul de funcționare era simplu. Urmând cursul râului, necesita o rază îngustă a curbelor, acest lucru fiind posibil numai cu un ecartament îngust. La urcare, Mocănița transporta doar vagonetele cu muncitori și vagonetele goale pentru bușteni. Însă la coborâre, când vagoanele erau pline, locomotiva era împinsă de greutatea trenului pe șine până la fabrica de prelucrare a lemnului. Odată cu dezvoltarea transportului rutier, în anii 1950-60, căile ferate forestiere au dispărut progresiv din Europa. În România însă acestea s-au menținut destul de mult datorită dezvoltării economice lente. În anul 1970, în România încă mai existau 3600 de kilometri de căi ferate forestiere, iar în 1986, la noi în țară s-au mai fabricat locomotive cu aburi. La sfârșitul anilor 80, în România mai funcționau peste 15 căi ferate forestiere, cu o infrastructură de peste 1000 de kilometri. Singura cale ferată forestieră care astăzi mai funcționează la noi în țară este Mocănița de pe Valea Vaserului. Restul toate au fost scoase din funcțiune. Pentru ca locomotivele cu aburi să poată fi păstrate pentru o activitate turistică cât mai îndelungată, trenurile de producție folosesc preponderent locomotivele diesel. Spre bucuria numeroșilor vizitatori, tradiția din Vișeul de Sus își continuă drumul. Din mai până în octombrie circulă regulat pentru turiști mai multe trenuri cu aburi pe săptămână. Hai, ha și iară hai, dau-mi trage un pui de somn. E hai, ha și iară hai. Știu că nu mi-a dat clopul lacrime
botezătoare. La jumătatea distanței până la Paltin, trenul a oprit într-o stație, noi am coborât, am luat o pauză și am avut un prim impact cu aerul curat și minunat în munții Maramureșului. Unii turiști au putut privi manevrele pe care le executau mecanicii pentru realimentarea locomotivei, alții au putut vizita vagonul restaurant. Și eu am băut cu tine, hai, ha și iară, hai, da și nu dorm de 2 zile, hai, ha și iară, hai. Acum o să schimbăm puțin subiectul, pentru că eu aș vrea să-i mulțumesc frumoasei noastre ghide, domnișoara Iulia, care a făcut în această excursie totul ca noi să ne simțim minunat. Să știi, Iulia, că eu și cu soția mea te considerăm ca fiind una dintre cele mai bune ghide pe care le-am întâlnit. Și slavă Domnului, noi am întâlnit mulți ghizi. Ar trebui ca multe firme de turism să se bată pentru obținerea serviciilor tale. De asemenea, aș dori să mulțumesc și celorlalte doamne angajate ale firmei Ultramarin Timișoara care ne-au însoțit în această excursie, care au contribuit din plin ca totul să iasă bine și toată lumea să fie mulțumit. Ne place Ultramarin Timișoara și vom mai călători cu ei. Și iată-ne ajunși în punctul terminus al călătoriei pentru turiști, stația Paltin. Urmează să petrecem circa o oră și 30 de minute în această poiană frumoasă. După ce am băut o afinată specifică zonei Maramureșului și am mâncat o porție de mini-grill, cârnați și cartofi, am pornit să explorăm locurile din împrejurimi. Acesta este Muzeul Căilor Ferate Forestiere, Vișeul de Sus, unde nu am reușit să filmez pentru că era foarte multă lume și spațiul destul de mic. Timpul afectat șederii noastre la Paltin s-a terminat, urmează să urcăm în tren și să ne întoarcem înapoi la Vișeul de Sus. Macini mălai și mai bei câte un fărtai. La întoarcere am avut parte de un spectacol gratuit. Cineva a intrat cu acest autovehicul în râul Vaser, probabil ca să îl spele, și nu a mai putut ieși afară. S-a oprit și trenul ca noi să putem vedea acest spectacol. Într-un final, după ce a primit și ajutoare, cu greu a reușit să scoată camionul din râu. Cât un
păsară și de betouă pahare, sacul greu ușor îi pare, mă. Da zice popa că-s brăhar, că eu beau la zile mari, mă. Nicula, măi, Nicula, măi. Nicula, măi, Nicula, cât să duc la moara ta, pă când să întorc acasă, fărina din sac o varsă. Niculai, măi, Niculai, măi. Niculai, măi, Niculai, tu cu mine-i da de bai, tu caza nu din gămoară, că baci femeile-n boală. Dar miercurea și vinerea îi mai dulce Horica, mă. Ne-am reîntors în Vișeul de Sus, vom coborî din tren și ne vom îndrepta spre noua noastră reședință, stațiunea Borșa. Pă bărbat să-l iei dracu, de-a-moi mere eu cu sacul, cât e un sac mai ușurel, să nu mă împiede cu el. În Borșa ne-am cazat la Hotel Cerbul, un hotel de 3 stele. Le ține sântirim ca să nu le gâzălim, bă. Nicolae, Iată și un scurt room tour al camerei noastre din acest hotel. Camera și baia arată foarte bine, mai bine decât la Șuior, însă personalul și mâncarea mi-au plăcut mai mult la Șuior. cine merea măcina, vesel-i tătă ziua, de să duce năcăjit, înapoi zine horind. Din balconul hotelului aveam un view foarte frumos. Înainte de a servi cina, am plecat să explorăm puțin stațiunea Borșa. Borșa este situată la extremitatea estică a județului Maramureș, la baza masivului Rotna, în apropierea trecătorii Prislop. Stațiunea Borșa dispune de pârtii de schi, de o diferență de nivel de peste 1000 de metri, trasee de schi font 4-6 km, precum și 2 trambuline pentru sărituri de 80 de metri, una fiind cea mai înaltă trambulină naturală din Europa. Pârtea principală este echipată cu telescaun și teleschi, are 1920 de metri lungime și o diferență de nivel de 497 de metri. Dintre obiectivele turistice de aici, amintim vârful Pietrosu, cel mai înalt vârf din munții Rodnei, care oferă o imagine magnifică asupra întregii Borșa și a munților din jur. La poalele vârfului se află lacul Iezer, care privit dintr-un anumit unghi are forma hărții României. Lacul Stiol, un lac glaciar în urma încălzirii climei și topirii ghețarilor rămași în văile adânci ale masivelor muntoase. În apropierea stațiunii Borșa se află și pasul Prislop, care este trecătoarea cea mai înaltă din Carpații Orientali, situată pe DN18 la o altitudine de 1416 metri și care face legătura dintre depresiunea Maramureșului și Valea Bistriței Aurii din Moldova. Din Borșa se poate vizita cascada Cailor, care este una dintre cele mai frumoase cascade din România, situată pe versantul nordic al munților Rodnei. Apa rezultată din topirea zăpezii și din ploi se adună într-un circ glaciar și de acolo, pe versantul abrupt al rezervației Piatra Rea, se prăvălește în jos, formând cascada în mai multe trepte cu căderi succesive de 40 de metri, apoi 20 de metri și din nou 40 de metri. Lângă cascada Cailor se află și peștera Haiducului Buftiuc.
Tot din Borșa se mai poate vizita monumentul eroilor de la Moisei, mănăstirea de la Moisei, mănăstirea Pietroasa, mănăstirea Sfântul Nicolae Baia și biserica din lemn Sfinții Arhangheli. Mănâncă-te raiul Ioane, te-l mă rog pe la icoane. Să-ți ierte păcatele, să uită-te mândrile, măi. Hai, da, să poți pe ușă intra, măi. Hai, da, cu arcușe ce tira, măi. Hai, da, că la rai ușa strâmtă. A patra zi a excursiei noastre. Dis de dimineață am servit micul dejun la restaurantul hotelului Cerbu, după care ne-am îmbarcat pe autocar și am pornit la drum. Traversăm județul Bistrița-Năsăud și ne îndreptăm spre Turda, unde urmează să vizităm celebra salină de aici. Ne aflăm la noua și moderna poartă de intrare a centrului turistic Salina Turda Durgău. Biletul de intrare costă 40 de lei. Dovezile arheologice sigure ale exploatării sării la Durgău Turda există încă din perioada preromană, între anii 50 înainte de Hristos și 106 după Hristos. Între secolele 15 și 17, Salina a fost sub stăpânire maghiară, iar din secolul 17 până în secolul 19 sub exploatare austriacă. În partea de jos a minei Iosif și 115 metri de la suprafață. În partea de sus a acestei mine există două orificii foarte mari. Pe unul se făcea intrarea muncitorilor în salină cu ajutorul frânghiei. A fost construită în anul 1881 și este singura mașină de genul din Europa care a rămas exact pe locul unde a și fost folosită pe vremea când se exploata. Lemnul din care este construită este în totalitate lemn de brad, acesta fiind cel mai rezistent la sarea de aici și la umiditate, care este de 70%. Dacă uitați la mașină, vedeți că are 4 brațe lungi din lemn. Undeva între aceste brațe existau niște brațe și mai lungi. La fiecare din acele brațe erau încămați un cal sau două. În partea de sus, dacă vă uitați, vedeți înfășurată o funie groasă din cânetă. La fiecare capăt al funiei era legat de un sac din piele de vivo. Păi fiecare capăt al funiei mergea pe cele două tunele, de acolo de sus, din stânga și din dreapta, până în camera de alături, acolo în față la puțurile de extracție. Iar prin acele puțuri, funiile coborau până jos în mina Rudolf, unde se încărcau sacii cu sare. Ne aflăm în mina Iosif, iar acum o să vedeți macheta minei. Dacă vă uitați în partea mea dreaptă, vedem mașina de extracție cu caii. Și acum dacă începeți să vă plimbați pe lângă machetă, în partea stângă o să observați puțurile de extracție cu scripeții aceia mari pe care erau înfășurate funile cu sacii, care mai apoi coborau până jos în mina Rudolf. Aceștia sunt vagoneții cu care se scotea sarea la suprafață pe măsură ce s-a mai dezvoltat tehnologia. Aflăm acum în sala de apel. Este locul unde se făcea prezența muncitorilor în fiecare zi, atât la începutul cât și la sfârșitul programului. S-a format și un lac sărat, cu adâncimi cuprinse între 5 și 8 metri, pe care în urma modernizărilor, în 1863, singura mină din salină care are formă de trapez. Are lungimea de 80 de metri, lățimea de 50 de metri și adâncimea de aici de unde stăm noi de 42 de metri. 42 de metri care înseamnă 13 etaje din lemn de brad, care se pot coborî acolo în capătul. Aici în mina Rudolf avem și activitățile recreative, avem un amfiteatru cu 180 de locuri unde se organizează spectacole, acolo în capăt. După ce am coborât și noi cele 13 etaje pe scări din lemn de brad, iată-ne ajunși în mina Rudolf. Ne-am plimbat prin această zonă de agrement foarte frumos amenajată cu fonduri europene și ne-am cumpărat suveniruri din salină. Da? L-ai luat? Da, da.
Acesta este lacul subteran și urmează să mai coborâm încă 13 etaje pe scări din lemn de brad până pe malul lacului. Și iată ne ajungi și pe malul lacului, lac pe care se pot face plimbări cu bărcuțele. Acesta a fost punctul terminus al excursiei noastre organizate de Ultramarin Timișoara. Noi urmează să ne îndreptăm acum spre casă pe traseul Alba Iulia Deva Timișoara. În final, aș vrea să vă recomand din tot sufletul, vizitați Maramureșul. Merită!